și dulce. Cum s-a născut Iisuse fric, când ies la cea săracă, iar foul peste el suflă, căldură ca să-i facă. Dar eu am fost bolnav, am avut memorie de elefant. Altul este sus în poarta raiului. Care vine, să am mai mult timp să mă ocup și eu alături de noi la profesoarele copiii ăștia să învățăm să cânte ceva foarte frumos. Poate facem și noi un turneu până am auzit că sunt foarte mulți români la Chicago. Am luat legătura cu cineva care are un teatru în Chicago. Sunt foarte serioși. Sunt foarte serioși. Și adună fonduri și am făcut teatru românesc în Chicago. Nu cu multe locuri. Cu 50 de locuri, care teatru e mic, ca teatru mic de București. Acum eu trebuie să pun pianul la loc.